Bună, sunt Sabrina. Bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vom face tort cremissimo, un tort impresionant cu 2 blaturi de nucă, cremă, frișcă și 2 blaturi de bezia. Toate se combină și se transformă într-un desert cremos și plin de savoare. Începem cu blaturile de bezia, pentru care vom avea nevoie de 6 albușuri, 12 linguri de zahăr și o lingură de oțet. Punem albușurile într-un bol și le spumăm cu un mixer. Când sunt bine bătute, putem începe să adăugăm treptat zahărul. Punem oțetul și amestecăm cu o lingură. Împărțim compoziția în două și o dăm la copt în tăvi care au fost unse cu unt și tapetate cu făină. Când sunt coapte, trebuie să fie aurii deasupra. Ne ajutăm de un cuțit și le scoatem din tăvi, apoi le lăsăm la răci pe o foaie de copt. Continuăm cu blatul de nucă, pentru care vom avea nevoie de 6 albușuri, 6 gălbenușuri, 6 linguri de zahăr, 2 linguri de cacao, 5 grame de praf de copt și 7 linguri de nucă măcinată. Spumăm albușurile bine cu mixerul. Adăugăm zahărul treptat și mai mixăm puțin până când albușurile devin lucioase. Apoi punem gălbenușurile, cacao, praful de copt și nuca măcinată. Amestecăm cu o lingură până când totul este bine încorporat în compoziție. Dăm blatul la copt în tava unsă și tapetată cu făină. Când blatul e copt, îl scoatem din formă și îl lăsăm la răci pe o foaie de copt. Când e răcit, îl împărțim în două. Cu un cuțit ascuțit, tăiem de jur împrejurul blatului, încet mergând înspre mijloc, în așa fel încât să avem 2 blaturi egale. Acum că am terminat de copt blaturile, ne putem ocupa de cremă, pentru care vom avea nevoie de cele 6 gălbenușuri care ne-au rămas de la blaturile de bezia, 200 de grame de zahăr, 2 linguri de făină, 300 de ml de lapte, un plic de gelatină granulată, 100 de grame de finetti sau Nutella, 250 de grame de unt cu 80% grăsime și separat vom mai avea nevoie de 500 de ml de frișcă. Într-o cratiță punem gălbenușurile și zahărul și le spumăm puțin cu o lingură de lemn. Apoi punem laptele și făina și amestecăm. Punem cratița pe baie de aburi și amestecăm continuu pentru a nu face cocoloașe. După ce compoziția s-a încălzit, putem adăuga și gelatina și continuăm să amestecăm până când se îngroașă. Crema e gata atunci când trecem cu lingura prin ea și se vede fundul cratiței pentru 2-3 secunde. Când crema e rece, spumăm untul cu mixerul. Adăugăm toată Nutella deodată și mai mixăm până când e încorporată. Apoi începem să adăugăm crema treptat, mixând după fiecare adaos. Într-un bol, tot ce ne mai rămâne de făcut este să batem frișca. Înainte să ne apucăm de asamblarea tortului, vreau să facem o mică recapitulare. Avem cele 2 blaturi de bezia, crema de Nutella, frișca și blaturile de nucă. Haideți să vedem cum să-l punem la un loc. Pentru asamblarea tortului începem cu blatul de nucă, peste care punem crema de Nutella și frișcă. Eu am pus cu poșul pentru că mi s-a părut mai ușor, dar puteți face asta și cu o lingură. Peste punem blatul de bezia, cremă și frișcă. Iar acum repetăm procesul. Punem ultimul blat de nucă, cremă, frișcă, blatul de bezia și cremă. Îmbrăcăm întregul tort în frișca rămasă. Eu am vrut să arate mai spectaculos și am colorat jumate din frișca rămasă cu Nutella și am acoperit întregul tort în rozete albe și maro.
Acest tort este de nelipsit în familia mea. Cu toții îl adorăm. Dacă vrei să-l faci pentru o zi de naștere, îți recomand să dublezi rețeta și să faci torturi într-o tavă lungă. Dacă v-a plăcut rețeta, dați like și abonați-vă la canalul meu. O să postez câte o nouă rețetă în fiecare săptămână. Vă doresc poftă bună și vă aștept și data viitoare!